Bună ziua frumoși mei gemeni, bine ați venit dragii mei, astăzi vă face etalarea pentru luna august, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în gemeni. Etalare generală, să vedem cam, să zicem așa, care e atmosfera lunii, da? Bineînțeles, vor exista mesaje care pentru unii pot rezona pe parte emoțională, pentru alții pe parte personală, pentru alții pe parte, știu și eu, financiară, de iubire în toate felurile. Singurul lucru pe care îl aveți de făcut este, bineînțeles, să selectați mesajele și să le așezați în acea arie unde corespunde cu situațiile voastre, da? Dacă rezonează, dacă nu, lăsați mesajele aici și mergeți pe alte canale, că poate găsiți acolo mesaje. Începem, bineînțeles, deschidem această etalare cu 3 mesaje minunate, să vedem ce vor să ne transmită aceste minunate cărți de oracol, care sunt cele mai importante mesaje care trebuie să le auziți de la mine, dragii mei. Gemeni, luna august 2024. Primul mesaj. Libertate. Ia uite, avem aici o măicuță, da? Cu o chitară în mână care cântă, dansează în același timp. Aici ca și cum se spune, dă-ți voie să te simți liber, să te exprimi așa cum vrei, să cânti muzica ta, să dansezi pe muzica ta. Dă-ți voie. Următorul mesaj. Coerență. Da, atenție, pentru că foarte mulți dintre voi vă puteți dori libertate, să faceți ce vrea mușchiul vostru, cum s-ar spune, dar este și nevoie să fiți, da, aveți nevoie să fiți și coerenți. Că nu poți așa să mergi ca dezlegatul pe stradă, da, prin lume, fără să fii coerent unde vrei să ajungi, pentru că degeaba îți dorești libertate dacă nu știi, dacă nu are coerență libertatea. Interesant, hai să mai vedem un mesaj. Deja începem aici, probabil cu fiecare începe cu înjurătura în cap, da? Și avem abundență, da. Mie vine să spun că aici ți se spune că tu ești mult mai mult decât crezi. Abundența nu se referă aici doar la bani, aici da, avem o persoană care are puterea să manifeste de toate, da? Ai în tine tot ce ai nevoie aici, ca și cum ai fi magicianul, da? Să poți materializa în viața ta tot ce vrei, dar ai nevoie să fii coerent cu ceea ce îți dorești, cu ceea ce vrei să manifesti. Dă-ți voie aici, da? Libertatea este foarte importantă, este libertatea de expresie, este libertatea de gândire, este libertatea de a mă comporta într-un fel așa cum eu îmi doresc să mă comport, să nu mă țină nimeni în frâu, bineînțeles într-un mod coerent, ca eu să pot manifesta ceea ce de fapt îmi doresc. Despre asta e vorba aici. Da. Au ieșit etalările foarte, hai să le spun așa, personale. Nu personale ca fiind o etalare personală sau personalizată, ci foarte pentru noi înșine. Da. La capătul cărților avem trădare. Nu știu dacă aici este vorba despre neapărat o trădare. Cineva care îți taie sau ți-a tăiat ața. Poate pentru unii dintre voi este vorba despre această ață, ți-a tăiat, te-a trădat într-un fel sau altul, tăindu-ți aripile, îmi vine să spun. Dacă tu vrei să zbori, dacă tu vrei ceva în viața ta, metaforic vorbind, zbori. Dacă tu vrei să trăiești un stil de viață anume, a existat cineva care întotdeauna te-a tras înapoi. A existat, poate, nu neapărat un partener de viață, ci circumstanțele vieții. Ai stat în niște situații care de fapt te-au tras în jos, nu ți-au dat voie să te simți tu liber, întreprinzător, dacă vrei. Da? Și de-aia ai nevoie cumva tu să fii coerent cu ce-ți dorești și să nu te mai lași tras înapoi. Eu asta simt aici, în principiu, să transmit. Hai să vedem ce vrea să ne spună tarotul pentru voi, dragii mei. Vom face crucea celtică, vom pune cărțile pe față și să vedem ce povestioară
vor să ne dezvăluie de această dată, da? Pentru luna august 2024, Gemeni, Soare, Luna, Ascendent sau Venus în Gemeni. Cavaler de cupe, Rege de monede, ok, hai să începem așa. Situația este cavalerul de cupe. Cavalerul de cupe poate fi cucerire sau poate fi primul pas în a mă deschide către celălalt, a fi mai atent, da? Mai atent la detalii, a fi mai iertător, mai amabil, mai iubitor sau a accepta o persoană de genul ăsta lângă mine. Cam asta este situația lunii august. Da? În mintea ta avem un rege de monede care ne poate spune că ești foarte centrat pe fapte și nu doar pe vorbe. Da? Deci aici avem vorbele frumoase și aici avem în mintea ta, tu vrei fapte și nu vorbe. În subconștient avem optul de monede. Optul de monede ne arată ucenicul, acea persoană care este atentă la detalii, după cum spuneam mai devreme, da? Deci, între faptul că ești între nu doar vorbe, ci și fapte, este și tu în subconștient ai deja implementat acest efort. Totul se face cu efort. Ai înțeles că totul se face cu efort. Și probabil că cere același lucru și de la un partener, de exemplu, în cazul în care vorbim despre iubire, da? În trecut, 4 de monede. Posesivitate poate fi zgârcenie, poate și tu ai fost zgârcit, nici tu nu ai dat prea mult din interiorul tău celuilalt, dar în același timp nici nu te-ai deschis să primești ceea ce avea celălalt de oferit, dar în același timp ai și ținut foarte mult sau ai fost posesiv sau n-ai vrut să renunți la această situație, la această relație. Da. În viitor, 9 de spade. 9 de spade este o carte a îngrijorării sau a preocupării sau a coșmarului, câteodată îi spun eu, da? Pentru că 9 de spade ne arată o persoană, aici are o pernă lângă ea persoana asta, dar este ca și cum ar fi pe un câmp, e ca și cum trăiește un coșmar, dar acest coșmar, în general, ne-l inventăm singuri, da? Deci în mintea noastră, pentru că 9 de spade are o persoană care într-adevăr aici nu e aspectat așa, aici arată toate aceste ciori, ciori, niște păsări negre, da, avem aici. Avem 8 păsări negre aici și una albă. Ce vrea să ne spună e ca și cum dracul nu e chiar atât de negru pe cât crezi tu, da? În celelalte sete cărți avem o persoană care stă în pat cu mâinile așa, își ține fața în mâini, are 3 săbii la nivelul capului, dar restul de săbii, da, sunt deasupra capului. Ce vrea să ne spună este că într-adevăr această persoană suferă de ceva anume, are o mare preocupare, dar face din sânțar armăsar, da? Ei bine, între dracul nu e atât de negru și nu mai face din sânțar armăsar pentru că îți provoci tu singur coșmarul, sunt 3 mesaje care cred că le înțelege oricine. Da? Concluzia, 10 de cupe, vezi? Dracul nu e așa de negru. Foarte interesant. 10 de cupe este o carte a împlinirii din toate punctele de vedere, da? Împlinirea în relație, în afaceri, în, nu știu, în viața mea. Sunt super ok, sunt fericit, toată lumea e fericită pe lângă mine. La capătul cărților avem justiția. Justiția ne vorbește despre echitabilitate, echilibru, acceptarea unei situații, ne vorbește despre separare, dar ne vorbește despre, în primul și în primul rând, a
a fi just, da? A fi corect. Justiția vine cu mesajul câteodată, cum îți așterni, așa dormi, iar câteodată vine cu mesajul dă-i cezarului ce e al cezarului. Depinde de contextul vieții fiecăruia dintre voi. Da. Hai să începem, să vedem. Prima carte este Cavalerul de Cupe. După cum am spus, ne poate arăta o situație în care e momentul să accepti invitații, e momentul să accepti să te deschizi din punct de vedere emoțional, e momentul și tu să fii mai deschis, hai să nu zicem așa, să ierți, pentru că se interpretează foarte greșit cuvântul iertare, ci pur și simplu să încerci să fii mai compasiv, dacă vrei, da? Hai să vedem cu ce vine cavalerul ăsta de cupe, ca să putem să concretăm ce vrea să ne spună. Marea Preoteasă și 7 de spade. Atenție mare, pentru că aici avem conotație de ascunziș sau de dat bir cu fugiți. Pe ascuns așa fac niște lucruri și dacă aici vorbim despre tine, sau hai să nu vorbim despre tine, ci vorbim despre situație. Dacă situația este în legătură cu partea romantică și aici ni se cere să acceptăm să fim, nu știu, acceptăm invitațiile, cererea de scuze, iertare, da, promisiunile celuilalt, să le acceptăm, asta ne spune acest cavaler de cupe, să ne deschidem. Întreabă-te până unde vrei tu să te deschizi, pentru că degeaba viața îți spune deschide-te dacă tu primul impuls pe care îl ai este să dai bir cu fugiții sau este să păcălești, să minți, să zici lucruri care de fapt manipulează, da? Vorbe manipulative. Pentru că dacă aici ți se spune deschide-te către iubire, tu aici ești foarte, hai să spunem așa, foarte înțelept și spui lucrurile cu atât de multă naturalețe sau, nu știu, naturalețe, cred că e corect, da? Dar sunt minciuni, adică e o învăluire, duci cu vorba omul, așa ca să zicem, da? Zici, da, vai, eu te iubesc, da, te-am iertat, vrăjală, da? Deci aici vorbim despre vrăjală, o vrăjală foarte bine mascată, îmi vine să spun, pentru că Marea Preoteasă vine cu ascunziș, 7 de spade vine cu ascunziș, cu păcăleală, cu mască și Cavalerul de Cupe e superficial, în ale iubirii. Acum, ideea e că mai avem o variantă foarte interesantă pe plan amoros pentru unii dintre voi, pentru cei care v-ați simțit trădați, pentru că avem mesajul de trădare, vi s-a încălcat libertatea, să zicem așa, nu v-au lăsat, sau tu vrei să fii liber și tu vrei, atenție, sunt multe povești în doar în aceste 3 cărți, da? Dacă le conectezi aceste 3 cărți cu restul cărților și cu restul mesajelor care au ieșit în principiu, pot spun 5 povești diferite, dar nu, voi mai spune una singură, ca voi să puteți să așezați mesajele astea în povestea voastră, dacă este povestea voastră. Pentru că pentru cei care vorbim despre o trădare, tu te-ai simțit trădat pentru că tu, pe o parte, vrei să fii o persoană liberă care să poți să ai pe cine vrei tu, da? Abundență de ce? Vreau cuceriri, vreau să am libertatea să fac ce vreau eu, când vreau eu, cu cine vreau eu, cu câți vreau eu sau cu câte vreau eu, dar nu vreau să mă simt trădat, adică pe mine să nu mă țină nimeni din scurt, adică pe mine să nu... Dacă eu îmi permit
aceste libertăți și mă duc și hai să zicem așa, mă culc sau cuceresc pe unul, pe altul, pe 5, 6, pentru că e abundență aici, vreau mult, da, asta e viața pe care eu mi-o doresc. De ce să mă simt odată în momentul în care celălalt, unul dintre cei abundenți, da, se duc și cuceresc pe alții și se culcă cu alții, de exemplu, dar de ce mă simt eu trădat? Nu are sens aici, nu are coerență. Da? Și revin la ce vreau să spun. Una dintre variante, că dacă eu sunt cea care vrea multă abundență de cucerire în viața mea, în luna august am aceeași intenție. Tot timpul sunt aici pe cucerire, tot timpul sunt în energia de Don Juan, da? De Casanova, de Ileana Cosânzeana, numește cum vrei tu. Și ce fac este că umblu așa cu cioara vopsită, da? Azi cuceresc unul, hai să mă pun pe mine în situație, da? Azi îl seduc pe unul, îi zic niște vorbe minunate, îl acade în plasa mea și eu mi-am făcut treaba și am plecat, da? Am scuturat căciula și am plecat și mă duc către următoarea cucerire, da? Pentru că asta vreau, abundență de cuceriri. Și mint persoanele cu care le spun vorbe frumoase să se îndrăgostească de mine și după aia eu, la revedere. Asta pentru una dintre variante. Cealaltă variantă ar putea să fie ca tu, bineînțeles, să-ți dorești aici să creezi o relație în care să existe libertate, în care să nu existe trădare, o relație în care să existe, cum se zice, minte, suflet și trup, da? Deci aici această coerență este vorba despre asta, da? O fuziune, să zicem, între cele două persoane. Îți dorești lucrul ăsta, dar și te deschizi și ce să vezi, ai parte doar de trădători, ai parte doar de superficialitate, ai parte doar de persoane care te păcălesc așa cu zâmbetul pe buze. Da. Și aici intervine energia justiției care spune cum îți așterne așa dormi. Tu, de fapt, ce vrei de la această viață? În relații ne referim aici, da? Tu ce vrei? Pentru că dacă tu te deschizi, dar cazi așa inocent în mrejele oricărui mincinos din viața ta, atunci, na, tu trebuie să deschizi ochii, nu are nimeni ce să-ți facă. Pentru că e vorba de a accepta că tu cazi în plasa acestora pentru că nu deschizi ochii, punct. Cum îți așterne, așa dormi. Dacă vorbim despre faptul că tu ești cel care vrea așa o abundență de femei, de bărbați în viața ta și vrei să fii liber, la tine e cum îți așterne, așa dormi? Na. Probabil că vei construi o karmă foarte interesantă în care, la un moment dat, ți se va plăti cu aceeași monedă, pentru că aici dă cezarului ce al cezarului. Justiția divină este pentru toată lumea, nu e doar pentru cei, hai să zicem așa, răi sau cei buni. Nu, toată lumea plătește într-un moment anume în viață. Și așadar, ai putea și tu să întâlnești, de ce nu, în următoarea perioadă, poate unii dintre voi chiar sunteți, da, în această karma se întoarce într-un fel sau altul și vă plătește cu aceeași monedă cu care voi ați plătit. Adică voi ați fost libertini, ați fost din floare în floare și viața ți-a adus în calea ta, uite, persoana care în sfârșit, da, fiecare naș își are nașul, mă mănâncă nasul. Acum, na, o să mă uit la comentarii, da? Și aici e posibil ca tu deja să trăiești o poveste pe care tu
ai făcut-o cu multe persoane în viața ta, ai trădat și acum e rândul tău să plătești. Karma, dragii mei, cam asta e viața, ce să-i faci? În mintea ta avem regele de monede. Hai să vedem, că până la urmă cred că am scos 3 variante deja. Au căzut 2 cărți, ia uite, 8-ul de spade și spânzuratul. Mare blocaj aici, pentru unii dintre voi vorbim despre un blocaj în faptul că, da, ok, tu ești cumva, hai să zicem, realist și zici, băi, eu știu ce dețin, da? Știu ce relație am, știu cine sunt eu, știu ce vreau, știu ceva real aici, da? Realitate, adevăr, justiție, da? Corectitudine. Sunt corect față de mine și știu cu ce joc. Dacă eu sunt coerentă și îmi dau seama ce dețin, observ sau voi observa în această perioadă că eu am o problemă. Da? Am o problemă aici. Am un mare blocaj. Pentru că nu se pupă, nu ai coerență, nu există coerență. Nu se pupă dorința mea sau, mă rog, realitatea mea cu ceea ce îmi doresc. Dacă eu îmi doresc libertate și vreau ceva concret sau vreau ceva, o relație sigură sau așa, nu mă regăsesc în coerență. Sunt coerența, pentru că aici avem un blocaj mental. Deci eu vreau să rămân foarte clar, blocajul mental este în nu înțeleg. Am nevoie să înțeleg, am nevoie să găsesc o soluție, pentru că ceea ce eu trăiesc, realitatea pe care o trăiesc, nu e ok. Știu ce trăiesc aici. Și de-aia spun că nu există coerență între ce vreau și ce am. Și sunt blocat. Sunt în pom și pomul în aer și nu știu ce să fac. Nu știu care e următorul pas pe care trebuie să îl dau. Acum, depinde de atitudinea ta, bineînțeles. Pentru că dacă tu trăiești o karmă în momentul ăsta, să zicem, și ți se plătește cu aceeași monedă, că tu ai fost superficial, trădător și așa mai departe, regele de monede vine cu mesajul maturității. Când o să te trezești și tu? Când o să vezi că de fapt în stilul ăsta nu ajungi nicăieri? Când o să-ți dai seama că de fapt e momentul ca și tu să fii trădat, îmi vine să zic. Da, poate pentru unii dintre voi nu are coerență ce spun, poate pentru că nu e povestea voastră, bineînțeles, dar pentru cei care vreți să construiți aici ceva, să, nu știu, să manifestați lucruri mărețe în viața voastră, pentru că nu toți gemenii au, dragii mei, probleme cu infidelitățile și așa mai departe, nu. Dacă tu ai această intenție de a construi ceva frumos, coerent cu o persoană din viața ta și știi cu cine ai de-a face, eu cred că este o chestiune de timp pentru voi. Trebuie cumva, Marea Preoteasă ne spune că indiferent că acum nu vezi soluții la această problemă cu care vă confruntați, Marea Preoteasă are cheia în mână. E nevoie să fii înțelept ca să vezi de ce să vezi sau să vă vedeți reciproc, pentru că aici e vorba despre a fi corect, da? Fi corect cu tine, fi corect față de celălalt și vezi de ce vă autosabotați relația, unde-i buba, unde-i buba. E moment de luat o pauză, de reflexie, trebuie să ne gândim și să vedem, să ne centrăm pe a căuta soluții. Avem nevoie să ne iluminăm și să ne dăm seama cum Dumnezeu reușim de fapt noi să ne distrugem relația în loc să fim fericiți. Și aici revin la ce am spus la început, cu 9 lesa de spade care mi-atrage atenția foarte tare pentru că avem și 8 de spade. Unde facem din Sânțar Armăsar sau
unde cred că dracul e foarte negru. E nevoie de evaluare a realității, a ceea ce tu crezi că trăiești sau a ceea ce tu crezi despre partenerul de viață. Pentru că unii dintre voi e posibil să stați cu partenerul ăsta doar pentru partea financiară. Și iubirea să fie una superficială sau atitudinea de amabilitate, iubire, este mușamalizată cumva de anumite comportamente, să zicem, nu tocmai... Adică suntem superficiali. Zicem, da, te iubesc, dar nu. Sunt doar cuvinte. E falsitate cumva. Pentru că în momentul de față sunt blocat, nu pot să plec din relația asta, da, să-mi recuperez libertatea, pentru că poate eu nu mă pot întreține singură și atunci sunt obligată să am zâmbetul pe buze și să fiu dulce cu partenerul de viață, pentru că eu nu am altă ieșire în momentul ăsta, da? Și cam asta e atmosfera, să spunem așa. Atenție, atenție, fii corect. Dacă ai de rezolvat lucruri în relația ta, să știi că te auto-sabotezi, pentru că e ceva ce nu e coerent în tine aici. Ce gândești, ce simți și ce percepi de la partenerul de viață, despre partenerul de viață, nu este cu adevărat adevărat. Atenție mare, încearcă să îți iei o pauză și să-ți evaluezi partenerul, dar nu într-un mod negativ de a-l încastra, nu știu dacă e corect, nu, a-l încuia cumva sub o imagine de persoană care nu te lasă să crești. Ci a-l accepta ca pe o persoană care probabil în momentul de față este centrată doar pe a întreține familia, îmi vine să spun, ca tu să poți să îți schimbi această părere pe care o ai despre el, da? Deci e foarte profund aici, atenție la cei care vă spuneți lucruri poate nu tocmai frumoase despre partenerul de viață, dar vă faceți așa că sunteți ok în relație, zâmbiți, îi spuneți că sunteți bine, că îl iubiți, că nu. Atenție mare, pentru că nu faci decât să-ți construiești propriul coșmar, îmi vine să spun. Da. Hai să vedem. Optul de monede în subconștient, la cum am spus mai devreme sau la începutul etalării, optul de monede este ceea ce tu ai închistat în subconștientul tău. Tu știi că trebuie să depuse eforturi, tu știi că trebuie să faci o muncă personală. Optul de monede este munca personală cu noi înșine, da? Hai să vedem. Ok, au sărit 3 cărți. Cavaler de spade, 8 de monede se repetă și 10 de bâte. Da, ce observ eu în subconștientul tău este că tu ai o furie. Băi, nu știu ce am de mă mâncă nasul cu voi. Da. Tu ai o furie pentru că tu ai făcut sau crezi că ai făcut, din punctul tău de vedere, ai făcut enorm de mult pentru relația asta. Unii dintre voi poate ați făcut, eu nu zic că n-ați făcut, dar nu ați făcut într-un mod, hai să spunem așa, echilibrat, da? Nu, voi ați făcut, v-ați încărcat, ați muncit, ați depus eforturi, haide să facem, poate ai investit în tine, ai făcut o muncă personală cu tine, toată munca, tot efortul, tot stresul prin care ai trecut și cum tu ai încercat să rezolvi
problemele dintre voi te-a făcut să devii o persoană furioasă. Acum, în momentul de față, e ca și cum tu ce ai implantat în subconștientul tău este acea furie în care dacă partenerul de viață spune că ar trebui să faci un pic mai mult sau altcumva lucrurile, sau îți zice nici tu n-ai făcut lucrurile bine sau nici atitudinea ta n-a fost una corectă, dacă există anumite reproșuri din partea partenerului, tu pe tine te dărâmă lucrurile astea. Dar ideea este că dacă ai depus atât de multe eforturi, le-ai făcut într-un mod greșit. Pentru că ai luat totul asupra ta. Tu ai zis, eu fac tot. Eu pot, nu știu, hai să dăm un exemplu tâmpit ca să ne înțelegem. Eu fac piața, eu fac cumpărături, tot aia. Eu stau cu copiii, eu, nu știu, mă duc și la muncă, eu fac mâncare, eu fac de toate, da? Eu fac de toate că eu pot și într-o zi o să mi se recunoască eforturile. Și nu a fost așa. A fost o autosabotare. Nu a fost în echilibru efortul pe care tu l-ai făcut. Deci tu în loc să împarți jumătate, stai puțin că suntem doi în relația asta, fiecare dintre noi trebuie să te pune eforturile și acum ești într-o colivie, să zicem așa, în care te-ai încuiat singur, te-ai strâmtorat pentru că practic dacă tu ai făcut tot pentru relația asta sau ai luat totul asupra ta, tu n-ai un loc de muncă în momentul de față, probabil. Ești obligat să stai cu zâmbetul pe buze pentru că ești la mâna partenerului, să te întrețină. Și stai așa și te gândești cum să te eliberezi din colivia asta în care te-ai băgat singur. Pentru că le-ai făcut pe toate singur. Și stai și te gândești că tu te simți strădat, te simți mințit, simți că partenerul îți ascunde ceva, deja povestea începe să se contureze într-o altă manieră pentru una dintre povești, da? Și atunci, coerența despre care vorbeam este între cum fac să mă eliberez de colivie sau de colivia în care sunt ținută de celălalt, da? Și cum fac probabil să echilibrez, pentru că practic e posibil să-mi doresc aici să fiu fericită lângă partenerul ăsta. Da. Coerență, dragii mei. Ce zice mintea ta? Pentru că zice lucruri rute despre partener. Atenție, tu trebuie să îți iei o mare pauză și să fii înțeleaptă, ca să-ți vezi cu adevărat partenerul în adevărata lui lumină, nu în ceea ce tu consideri aici în tine, în străfundul tău, în inconștientul tău, că e un partener care n-ai cum să te înțelegi cu el niciodată, da? Deci aici tu ai nevoie să schimbi perspectiva sau părerea, da? Ce spune mintea ta, ce spune sufletul tău, ce percepi tu de la partener, pentru că eu aici văd un partener, hai să spunem așa, nu neapărat de casă, dar regele de monede este omul de casă, la care zice la muncă, vine acasă cu toți banii, nu zice la curve, da? Dar are și el, mândria lui, să zicem așa, are nasul pe sus un pic regele de monede. Și tu ți-ai format părerea asta ca și cum n-am cu cine. Bine, poate în momentul de față nu ai cu cine, dar nici nu te autosabota, pur și simplu. Da? Tu ai nevoie de coerență. Aici nu vorbim despre coerența altcuiva. Acum, dacă vorbim despre cei care plătiți o karmă, dragii mei, aici, că sunteți voi cei care sunteți strădați, v-ați îndrăgostit de cineva care, uite așa, te părpălește și nu știi ce să faci, e bine, aici avem în subconștientul tău
această furie, pentru că și la voi există această furie, care probabil tu zici ce Dumnezeu mai pot să fac, da? Pentru că dacă persoana asta, nu știu, a intrat în viața ta, ți-a dat viața peste cap, te-ai îndrăgostit nebunește de persoana asta și ți-a plătit cu aceeași monedă pe care tu ai plătit-o față de alții în trecut, da? Te-a părăsit, te-a trădat, nu știu. Aici despre tine, în subconștientul tău, tu ești capabil aici să faci tot ce stă în puterea ta să te duci să recucerești persoana asta. Mie vine să spun că o faci degeaba aici cu 10 ăsta de bâte, nu ai ce să demonstrezi nimic nimănui tu. E ca și cum acceptă faptul că orice nașă și are nașul și de data asta e rândul tău, da? Cam asta e ceea ce ne spun aceste cărți. Poți tu să faci câte eforturi vrei, pentru că aici pare că e doar o chestiune de plată karmică. Nu prea ai ce să faci în privința asta. Hai să vedem în trecut. Avem 4 de monede, ceea ce am spus că înseamnă posesivitate. Pentru alții dintre voi ar putea să fie faptul că n-ați vrut să renunțați la relația pe care o aveți. Cei care încercați cumva să trăiți aici un 10 de cupe. Îmi cer scuze. Da. Avem 7 de bâte care a sărit. Ok, și mai avem o carte care vrea să iasă. Uite 10 de cupe. Deci pentru unii dintre voi n-ați... În primul și în primul rând, dacă ai fost posesiv sau, mă rog, n-ai vrut pur și simplu să renunți la persoana de lângă tine, este pentru că tu ai crezut întotdeauna că vei putea să rezolvi problema și veți putea din nou să trăiți ca o familie împlinită, să fiți fericiți cu toții, da? Ai încercat să-ți depășești anumite limite pe care le aveai, poate limita asta cu posesivitatea sau cu partea de confort, da? Să zici, bun, trebuie să trec peste ideea că stau cu persoana asta doar pentru că mă întreține. Ai încercat să faci anumite lucruri în trecut. Pentru alții dintre voi, probabil că, dacă aici vorbim despre această plată karmică, e posibil ca unii dintre voi, în ultimile 3 luni, să zicem așa, ați fost, într-un fel sau altul, foarte posesivi cu persoana asta care a venit să vă facă să plătiți această karmă, da? Ați vrut probabil foarte repede și foarte să nu neapărat să întemeiați o familie, ci să evolueze foarte repede relația voastră și ați ținut-o cumva așa pe a voastră. Hai că eu vreau cu tine, hai că tu ești persoana ideală pentru mine, hai că eu cu tine mă văd căsătorit, da, căsătorită. Și aici ți-a pus un nu mare în față, ai fost refuzat și aici e vorba despre, din nou, trebuie să înțelegi și să accepti. Acceptă, pentru că nu poți altcumva să treci prin această viață mințind, trădând și așa mai departe fără să plătești. Deci aici e vorba despre acceptă. Dacă ai fost refuzat atunci când tu te-ai îndrăgostit de persoana respectivă, e pentru că era momentul tău. Să simți ce simțeau celelalte persoane cărora tu le-ai făcut rău pentru că le-ai trădat. Da? Aici degeaba tu încerci să-ți spui o poveste științifico-fantastică ție și să vezi, Doamne, vai de mine, că eu nu merit să fiu trădat, că eu am iubit persoana asta, bla bla bla. Nu, nu, nu. Gândește-te cum și câtă suferință ai produs tu altor persoane în trecut și acceptă că e momentul să suferi tu acum. Da, dragii mei, aoleu, ce mai comentarii o să avem aici. Da.
În viitor, hai, coșmarul. Hai să vedem ce cu coșmarul ăsta. 9 de spade. Să vedem cu ce vine. Ok. Ok, au sărit. Nu, au sărit multe cărți. Nu vreau atâtea. Așadar, mai amestecăm. Ce cu 9 de spade. După cum am zis la început, 9 de spade ne spune dracul nu e atât de negru sau coșmarul ți-l provoci singur. 9 de monede, interesant. Ok, la voie cu multe. 8 de cupe și 2 de monede. Ok, pentru prima variantă care vreți, dragii mei, să vă întoarceți și să trăiți acest 10 de cupe, după cum am spus, da? Să fiți din nou fericiți. Dacă voi faceți acest proces de introspecție, de a vă schimba părerea despre partenerul de viață, dacă investiți pur și simplu și vă dați seama că ați făcut prea mult singuri, da? Și e momentul să începi să te degajezi, da? Să te detașezi de acele hai să le numim stai că nu se în românește. Idei fixe îmi vine să spun că, vezi, Doamne, totul este despre efort, că trebuie să fac efort. Nu, trebuie să fie în echilibru, după cum am spus, da? Deci tu detașează-te o dată de responsabilitățile astea care crezi că sunt doar pe umerii tăi, da? Ca să ce? Ca să nu mai continui să trăiești în coșmarul ăsta pe care îl vedem aici, da? 7, 8, 9 de spade avem aici. E momentul să, în următoarele 3 luni de zile, da? Mie vine să spun să ieși din povestea pe care ți-ai spus-o de ceva vreme, în ceea ce privește relația asta. Centrează-te pe tine, să te repui pe picioare, pentru că n-aș spune că te văd aici și, nu știu, te văd stresat, pur și simplu. Nu e că te văd cu autostimă joasă sau chestii de genul ăsta, nu. Te văd blocat și te văd stresat. În ceea ce privește evoluția relației ăsteia, da? Centrează-te pe tine, pe propria persoană. Încearcă să observi, pentru că de-aia vorbim aici despre coerență. Minte, suflet, trup, da? Și ceea ce percepi, așa, în jurul tău, energiile care le percepi. Ceea ce nu te satisface, pentru că optul de cupe este o carte a insatisfacției, a zonei de confort, e ca și cum, băi, mie nu mai îmi place aici și aleg să plec, să ies din situația asta, să ies din situație, nu vorbim de a ieși din relație, da? E vorba despre dacă eu reușesc să mă detașez din punct de vedere mental, să ies din coșmarul ăsta și să mă centrez pe mine și să observ ce mă satisface sau ce mi-ar plăcea să simt în relația asta sau ce nu-mi place, pentru că poate e ceva ce nu-mi place și la mine și nu-mi place nici la partener. Și ce fac atunci? Păi, trebuie să fac ceva. Trebuie să iau o decizie. Eu nu pot să merg pe două, să fiu dual și să zic, ok, nu, că stai, că da, știu că situația e urâtă, e preocupantă, dar cel puțin mă respectă, nu știu, nu mă bate, habar n-am ce spui tu acolo, dar nici nu îmi place cum e relația mea, da, deci sunt așa, cu un 7 luni întregi și nu știu, domne, că câteodată sunt bine, câteodată sunt îngrijorat, câteodată aș pleca, câteodată n-aș pleca, deci aici vorbim despre ce faci, geamănule, aici, în povestea asta așa de coșmar în care stai și pe stânga și pe dreapta, când sunt așa, când sunt așa. Eu știu că este foarte tipic gemenilor să fie duali, dar dualitatea pe care tu o trăiești este una
care nu te ajută cu nimic. Este una care practic stai și țopăi așa din uh, echilibru în dezechilibru, da? Ca să zic așa. Nu te ajută cu nimic. Aici e momentul ca tu să înțelegi niște lucruri, e momentul ca tu să te trezești, e momentul ca tu să fii înțelept, e momentul ca tu să începi să construiești o altă viziune și să începi să te pui în valoare, să spunem așa, să te centrezi de fapt pe tine, să te echilibrezi tu pe tine din punct de vedere emoțional, să vezi de ce și când și cum nu-ți plac lucrurile și cum poți să faci să vorbești cu celălalt, da? Ca să rezolvați problema asta, ca să ajungeți, dragii mei, aici la 10 asta de cupe, că despre asta vorbim aici de 40 de minute. Da, eu vorbesc, eu cert lumea, da? Ok, pentru cei care plătiți o karmă aici, dragii mei, na, cam asta e situația, ce să zic, pentru voi. Coșmarul probabil se va prelungi, suferința ta va fi una destul de... Te va ține cel puțin 3 luni de zile această karmă, bine, această plată karmică, nu vei ieși atât de ușor din ea, pentru că ce vrea să-ți arate de fapt această suferință este că e momentul să simți că că trădarea doare, e momentul să începi să simți pe pielea ta lipsa respectului față de ceilalți pe care tu i-ai tratat într-un fel anume în viața ta, pentru că ce face este că toată această suferință pe care tu o vei trăi pe pielea ta, lecția este echilibru, lecția este justiția, lecția este dreptatea. Nu poți să insist, nu poți să treci prin viață crezând că tu ai libertatea să ai 500.000 de femei, de exemplu, că e mult în cazul bărbaților acest aspect, dar bineînțeles se poate vorbi și despre femei, da? Și în momentul în care ți se plătește cu aceeași monedă să zici văleleu, văleleu, nu, e văleleu, nu, ai de învățat o lecție. Hai să vedem, 10 de cupe. Să vedem ce vrea să ne spună 10 de cupe. Justiția. Da, deci este despre justiție, dragii mei. Ups, ok. A căzut o carte pe jos, sper să nu trag aici de fire. Ok, ia uite. 4 de băte a căzut pe jos. Reconstrucția, armonia, fericirea în relație. Deci concluzia acestei etalări este că dacă voi, cei care încercați să ajungeți la 10 de cupe din nou, da? Faceți această muncă de trezire, de destupare, pentru că vedem aici cum justiția e legată la ochi, avem spânzuratul, care ne spune că trebuie să ne trezim, avem Marea Preoteasă care ne spune că cheia e la tine și că tu știi ce trebuie să faci într-un mod intuitiv, care sunt eforturile care trebuie să le depui, nu ăstea așa care le-ai luat tu că poți tu totul ca un erou, că nu se poate într-o relație să facă unul singur munca pentru amândoi. Aici, dacă tu te trezești și faci acest proces de introspecție a partenerului în tine, coerența asta în care să zici, băi, ce Dumnezeu trebuie să fac, că poate am și eu lucruri la care trebuie să renunț. Nu pot să stau cu curul în 7 luni, cum am zis mai devreme, da? Acum, dragii mei, scuzați dacă vreți, dacă nu, nu mă mai ascultați. Vocabularul, că e cel mai bine se înțelege pe românește așa, în popor. Dacă tu faci acest proces, tu aici vei construi din nou relația asta. Tu aici vei avea cu cine să faci treabă. Celălalt se va, hai să spunem așa, deschide, ca să nu zic adapta, pentru că aici nu e vorba despre adaptare, este vorba despre
dreptate și corectitudine. Celălalt va vedea că e corect și că trebuie să pună și el din partea lui eforturi, da? Eu aici nu văd divorțuri, deci mie puteți să-mi spuneți ce vreți voi, că sunteți în prag de divorț sau că ați ales deja sau ați decis deja, aveți ziua în care trebuie să vă ce să semnați divorțul. Nu, eu nu vorbim despre voi, aici vorbim despre recuperarea, recuperarea relației. Pentru cei cu karma, dragii mei, în momentul în care se termină, pentru că nu, această plată karmică, eu vreau să rămână foarte clar, nu e momentul ca tu să plătești o karmă așa, pentru că a zis viața și karma, hai că e momentul să o plătești, da, geamănule. Nu e despre asta, este despre a învăța lecția. Doar așa se plătește o karmă. Când tu ai învățat lecția, respectului față de ceilalți, cărora, sau mă rog, de care ți-ai bătut joc în anii trecuți, da? Suferința pe care au avut-o ceilalți când tu i-ai părăsit și așa mai departe, da? Și faptul că niciodată nu erai decis să faci ceva. Nici pentru celălalt, nici pentru relații și așa mai departe. Lecția în mare este asta. În momentul în care am învățat lecția, pentru că am plătit karma asta, am învățat, ne echilibrăm. Începem o karmă nouă, începem o viață nouă. Și această viață nouă vine cu fericire, dragii mei, pentru voi. Vine cu fericire și vine cu armonie și vine cu tot ce își dorește oricine să trăiască. Dar înainte să ajungi aici, tu trebuie să treci prin procesul ăsta. Te așteaptă aici o nouă viață, da? Dar acum e momentul de suferință. Îmi pare rău să spun asta, dar cam asta e ideea aici. Wow! Da, nu mai am altceva. Vă pup, ne vedem data viitoare. Sper că nu mi-a scăpat nicio altă variantă pe care o spusesem. În cazul în care s-a întâmplat, îmi scrieți în comentarii, eu o să revăd videoul și o să încerc să continui povestea și vă zic prin comentarii. Vă pup, ne vedem, dragii mei. Ceau!